stadiu și așa, nu mai dă nimeni atenție într-un pat de spital în care așteaptă sfârșitul. Își așteaptă sfârșitul. Acum, tanatologia se ocupă și psihotanatologia se ocupă tocmai de aceste aspecte ca omul să treacă dincolo liniștit. De aceea, în o mulțime de credințe nu se plânge în momentul când omul moare. De ce? Pentru că bulversează acest câmp electronofotonic care pleacă dincolo și care, de fapt, reprezintă viața, că acest câmp reprezintă viața. Omul trece prin mai multe etape în momentul stării terminale, prin negare, prin furie, prin târguială, prin depresie sau prin acceptare. Răzbunare, da. Da. Aceste stadii au fost observate de doctorița Elizabeth Kubler-Ross, care a efectuat studii într-un spital cu bolnavi în stadiu terminal și a observat acest lucru. Iată ce lucruri deosebite putem afla despre niște momente mai puțin plăcute ale existenței noastre, dar pe care eu cred că fiecare din noi ar trebui să le cunoaștem, pentru că viața este o continuă cunoaștere și trebuie să fim înarmați pentru fiecare moment al ei. Vom continua emisiunea după o scurtă pauză publicitară. Publicitate. Iată-ne din nou în studiourile postului de televiziune N24+, și pentru că suntem în economia de piață și reclama este sufletul comerțului și fiecare, cum se spunea pe vremuri, fierar își laudă ciocanul, iată că am scos și o carte care se numește Extraterestri printre noi, vă prezint. Vreau să vă spun că dacă o veți citi, chiar vă veți convinge că ei sunt printre noi. Nu vă spun mai multe, vă arăt numai poza de pe spate, dacă vrea camera să o mai arate odată, unde iată aici sunt cu tricolorul arborat în insula Paștelui. Dacă o veți citi, veți afla niște lucruri cu totul extraordinare. Nu am pregătit în mod special această emisiune, cred că aș putea să stau de vorbă cu Ionel încă cel puțin o săptămână. Sunt absolut convins că nu credeți că nu am pregătit această emisiune. Ce ați văzut aici este una din discuțiile de regulă pe care noi le facem când ne întâlnim și vorbim de câte ori avem timp pe această temă. Dar pentru că l-am prins aici și avem și o întrebare foarte, foarte interesantă, am să o pun exact cum am primit-o. Iată, cum putem să explicăm clusterul luminos și fractal din atmosferă? Să știi că am mai pus cumva întrebarea și n-a putut să răspund. Da, s-a observat de-a lungul timpului că în anumite poze apar anumite formațiuni de lumină sub formă de sfere. Probabil că, în mod sigur, cel care a studiat această problemă cel mai mult de la noi din țară este domnul fizician Florin Gheorghiță de la Iași. Da, a scos o carte acum. A scos mai multe cărți. Nu, dar ultima este într-adevăr un top. A primit de peste tot, din toate statele, cred că are mai mult de 50.000 de poze făcute. Eu i-am făcut prezentarea cărții, o carte deosebită, da. Da. Ce putem spune despre acești clusteri atmosferici? Putem spune că ei au altă consistență decât picătura de rouă și concrețiunile atmosferice. De ce? S-a pus problema mai întâi, dom'le, e o greșeală de fotografiere, dar trecând de la filmul fotografic, aparatul cu filmul fotografic, la aparatul de foto digital, atunci nu s-a mai pus această problemă. Și atunci ei tot apărând, s-a observat că în interiorul lor există o anumită schemă dacă se mișcă culoarea pe calculator. De aceea ei au fost definiți ca o aglomerare, consistență a particulelor nanometrice unite de forțe Van der Waals. Ei au anumite proprietăți, ca și cum ar fi fiecare mic fragment reprezintă partea întreagă, posedă proprietăți electro-optice.
Este Și electrocirurgie, că ele dau acele mișcări, acele străfulgerări. Exact. Este constituit din particule neabsorbabile. Este capabil să prindă radiații electromagnetice externe. Și atunci oamenii au spus, da, domnule, se pare că acești clusteri respectă toate criteriile unei celule vii. În acest sens, cam până vara anului 2003, profesorul Mircea Sanduloviciu de la Iași, șeful catedrei pe atunci a Facultății de Fizică, a scris un articol în revista Science și am rămas, după ce l-am citit, nici nu știam că domnul profesor e român și atunci mi-a atras, bineînțeles. Da, noi de regulă aflăm de românii deștepți de afară, când țara nu avem să aflăm. Da. Dânsul ce a făcut? A fost în stare să creeze în laborator aceste sfere de lumină care au caracteristice unei celuli vii. Aceste bule de plasmă se pot dezvolta, multiplica, metaboliza și intercomunica. Deci, cu alte cuvinte, respectă cele 4 criterii a unei entități vii. Fiecare sferă are o membrană și un nucleu bogat în ioni, structura fiind luminoasă și se comportă exact ca o celulă umană. Deci, mie mi se pare foarte interesant să vedem în atmosferă, în anumite poze, aceste formațiuni sferice luminoase. Probabil, ci mult sigur, într-o emisiune viitoare vom prezenta și niște astfel de fotografii. Pentru cei care sunt interesați de subiect, recomand cartea Strălucitorii Galactici de inginerul Florin Gheorghiță. Noi am prezentat-o aici într-o emisiune, dar este o carte, am spus, extraordinară. Din păcate, timpul emisiunii noastre, iată, s-a scurs, nici nu știu când, s-a comprimat, s-a dilatat și a dispărut. Stimați telespectatori, vă mulțumim pentru atenție. Vă așteptăm în fiecare miercuri și joi, la ora 17, pe postul de televiziune N24+, la o nouă emisiune din seria Conspirația Tăcerii. La revedere, pe curând!